Salutare toată lumea, meu este Rolica și este la un episod de Brawl Stars. Astăzi, sau de fapt ieri, s-a lansat nou Brawler Sprout. Mare parte, nu știu, pare un fel de ceva, cactus sau nu știu. Nu trebuie să vedem ce știe să facă în mare parte. Și Brawler ăsta nu e o mitică. Da. Deci așa trage. Dar ultima dată ce face? Nu știu, face un zid aparent. Dar oferta asta nu te ajută cu absolut nimic. Shadan. În 6 zile apare și skin-ul pe Bu, Horus Bo. Și la Brawler, după cum vedem, Sprout e o mitică. Și cred că sunt 5 mitice în total aici. De fapt sunt 6 aparent. Nu știu de ce ar băga încă o mitică. Dar hai să ne jucăm la un... O să iau pe Shelly. Să băgăm un solo showdown. Bine, cam asta așa. În mare parte, dacă un brawler mitic, clar că toată lumea nu o să-l aibă. Adică la showdown nu e posibil. Doamne, cât de enervant. A venit și Daryl. Am adus să mă luau cu Colt, că nici nu mai am viață. Uite, pe Colt aici. Asta nu prea dă atât de mult damage dacă e de 1. Dacă are doar un cup de ăla. Da, n-am avut deloc viață la faza asta și mi-am luat bull. O să jucăm la... Mă gândesc la asta, la powerplay. Adică o să bag pe... O să încerc pe Colt. În mare parte la când... Și așa, dacă s-au scos tichetele acum, când începe modul ăla cu tichete, îți dă 5 tichete. În mare parte, în loc de 3. Nu știu de ce de la Brawl Stars s-au făcut asta. Cred că așa să nu mai dea tichete din boxuri, aparent. La fix am reușit. Aparent, hai că am reușit, dar m-am luat și Shelly. Dar ăștia unii nu știu de ce toți stau așa feca.
Da, nu știu ce are, de ce tot îmi doare de-astea, iurea. Nu cred că o să bag la... O să încerc un Brobal și o să-l iau pe Daryl. Am și Star Power ăsta. Star Power ăsta pentru că el tot ce face să se vârtească ca... Să se vârtească și să tragă. Dacă a reușit să prinde cineva lângă mine, o să vadă și ce face. Da, ce face să murtește practic în cerc. Da, trebuie să-i spug tureta aia. Mingea lui Piper. Da, n-a fost bine. Hai că a fost. Hai că am și reușit aparent. Mai facem un meci și o să închei și eu aici episodul. După asta. Un bounty. Să văd, cred că o să-l iau pe B. Mama, e enervant, Frank, că nu știu pe unde vine. Aparent că reușim în mare parte să-i batem. Hai că
Bun, hai că am și făcut și pe ăsta, să vedem cine dă din din Big Box. Bun, o să închei și aici episodul. O să strâng chesturi să văd dacă să le descriu cum să mai facem un următor episod din Brawl Stars. Poate atunci o să ne pice nou brawler. Nu uitați să dați like și subscribe și noi ne vedem data viitoare.